Deci azi o să ne jucăm un joc foarte distractiv care se numește furc sau nu știu cum se numește, dar e un cârnăcior care trebuie să dea și pe furculiță. Da, hai să începem. De vreți să facem video asta până la nivelul 4, adică 4, să zic și eu 40. Revenim când se face reclame. Am revenit. O să ne dea ceva cadou sau ce? Sau ceva de... hai să vedem ce cutiuță. Este așa puțin. Genarima! Stai. Gata, fui. 3, 2, 1, adică... Și... Stai, mă, nu pot să fac. Mă chinui degeaba. Hai, lasă-mă, ne chinuim aici. Mama, cum e aici? Să trăiască mama. E aici. La chiar dacă aveți mame. Dă-i, mă. Hai, mă, mă, nebunii cum și eu le clam pe aici. Aha! Ma, cheie! Cheie și el acesta de cheia. Cutiuță! Ce cutiuță? Dacă ați apăsat un buton de like și un subscribe și clipă clopoțel și un comentariu, vă mulțumesc. Cine e abonat la mine, îi mulțumesc foarte mult. Biu! Ia că le fac din prima eu pe ăsta. Deci am făcut din prima eu. Fără să apăs nimica l-am făcut. Bine, am apăsat să se miște cârnăciorul. Dar altceva nu. What the fuck is that? Mamă, era aproape să dau cu cuțitul. Adică în furguliță mă încurc și eu, nu mai știu să vorbesc. Vreau pe ăsta. Vreau. Ce frumos este. Hai. Yay! Ufo! Ce drăguț e cu căciulița aia. Wow! Nu vreau să aud asta. Nu vreau. Nu! Reveni că se face aici reclamele. Am revenit. Mamă, ce săracos. Bă, o să-mi fie milă și de ce nu la bănuții. Să-mi fie milă de cârnăciora când mă tai. Ce am țipat acolo. Este cum e. Stai. Stai, mă, că le fac. Fără să apăs nimic, că l-am făcut. Adică să se miște cârnăcior iar. Cum am zis data trecută. Și asta... Bă. Ce, mă? De ce să... Nu vreau. Poate să avem skin-uri și de furculiță sau ce? Nu cârnăciorul! Nici nu mai vreau să iau alea, că poate muream. Adică cam e cuvântul urât, să mă scuzați, că zic chestia aia, dar... Pusă-mă! Este... Apasă butonul! Ce se întâmplă? Știu butonul ăsta, că m-am uitat la jocul ăsta. Bui! Cum face că... rată de cârnăcior! Cârnăciorul... Pălărie... Nu, nu vreau. Ce? Poți să dai și skip, să știți, la jocul ăsta. Ciudat. Care se învârtă, care se învârte. Și acum, dacă avem 3 chei,
Trebuie să ne dă bănuți. Iese! Să mai cumpărăm. Level 19. A dispărut? Este că trebuia să fac o șmecherie, dar nu. Și bun, Geronimo! Nu o să fie ca în video ăsta și... acum cârnăciorul nostru e minge. Ia stai așa puțin. Mamă, cum a fost asta. Ce? What? Telefon. Telefon. Eu cu furculița dezblocată, cred. Nu înțeleg nimic. Doze. Doze de băutură. E de mine încoa. Mamă. Dar nu are ceva, nu sau mi s-a până mie. Nici mai știu. Nu știu. O să aleg pe ăsta, vreau pe ăsta. Rechinul. Acum cârnăciorul nostru e rechin. Ia să vedem ce ne prinde în cutii. Cameră. Adică s-a făcut aia, mă. Așa știu. Ce? What? Ceasul. Cât e ora? E ora 12. Da! Cârnăciorul nostru s-a ascunde și când v-ați ascunsele cu el. Checkmat. M-am dus cu doza cu tot. Ceva greu? Mamă, ce aici, tăticule. Mamă, ce ești, tăticule. E că și Silent a făcut un video de ăsta. Și mamă! Tată! Bă, deja l-am făcut noi. What the fuck? What the fuck is that? De-abia l-am făcut noi. Deci, eu de când trebuia să mă aprind și atât. După aia stăteam mișcat, că le făcea el. Și după aia cu bănuții tot eu l-am făcut. Ia! Așa de ușor a fost. Cum face acolo? Boy. Am ascuns. Este că am... nu mai am ideea. Deci, na. Poți să dai skip în jocul ăsta. Iar, o cutiuță. Bomba! Nu! Este așa, că sunt dușmanul bombei. Azi. Cum fac? Haide, te rog, intră. Te rog. Master Chuck. Sau cum se numește asta? Dar... Da. Eu vreau cu tirul, vreau să mă joc. Vrea cârnăciorul să se joci cu tirul. Ce se uită la tir? Adică se uită la furculiță. M-am enervat ăsta. Hui! Geronimo! Nu bombă. Geronimo! Zboară cârnăciorul. Mamă, pentru școală. Cum a fost ziua voastră de școală chiar? Cum a fost ziua voastră de școală? Să-mi ziceți în comentarii. Și mă enervează ăla care te învârte așa.